Zona Sarmizegetusa Regii ar fi locul care ascunde în subteran un adevărat oraș întins pe aproape 100 de kilometri, un oraș construit de vechi daci și care, printr-o amplă rețea de tuneluri megalitice, ar fi avut legătură directă cu toate triburile din arcul carpatic. O teorie care face senzație de ani de zile, menită să scoată în evidență superioritatea dacilor, dar care până în prezent nu și-a găsit nicio dovadă palpabilă, relatează gadgetreport.ro. Au construit dacii tuneluri megalitice sub munții Orăștie, sub Bucegi. Au avut tehnologia și forța umană să facă acest lucru, întrebări care continuă să suscite interesul public și care în anii 90 s-au concretizat într-o serie de cărți cu mare succes la public. Ce spun în esență adepții teoriei orașului subteran secret al dacilor? Potrivit acestora, sub munții Orăștie, leagănul civilizației lui Zamolxe, de-a lungul mileniilor ar fi fost construită o rețea amplă de tuneluri și încăperi în care dacii se retrăgeau din calea migratorilor. Tunelurile de zeci de kilometri ar traversa munții din zona masivului Bucici până în apropiere de peștera Urșilor din Carpații Occidentali. Mai mult chiar ar exista galerii care comunică prin munte cu Retezatul și Rarăul din masivul Ceahlău, pe ale căror vârfuri ar fi fost, la fel ca pe vârful Omu, sanctuare care formau triunghiul de aur al Daciei. Potrivit lucrării Secretele României subterane, ar fi vorba în total de peste 500 de kilometri de tuneluri și catacombe, săpate încă din timpuri străvechi, cu rol de cale de refugiu a populației din calea cotropitorilor. Unul dintre cei mai cunoscuți adepți ai acestor teorii, fostul general Vasile Dragomir, declara în anii 90 că existența tunelurilor ar fi fost confirmată de armata romană, care le-a descoperit când a invadat Dacia. În aceste locații secrete, dacii și-ar fi păstrat uriașele rezerve de aur, care ulterior au contribuit la prosperitatea Imperiului Roman. Aceste tuneluri ar fi fost folosite până în Evul Mediu drept refugii pentru populație, iar apoi au fost astupate pentru ca resculații, iobagii și tâlharii să nu le mai poată folosi. Un sumbră de adevăr există în toată această teorie. Într-adevăr, în multe zone din țară a fost dovedită existența unor tuneluri în care oamenii se ascundeau de năvălitori, însă nu la nivel megalitic. Unul dintre aceste tuneluri s-ar afla sub munții Ceahlău, fiind descoperit de un profesor de fizică din Iași, Constantin Bursuc. Acesta declara că în județul Suceava există o poartă de intrare în această rețea de tuneluri subterane artificiale, cu mai multe direcții, una spre Suceava, o alta spre muntele Godeanu la vest de mănăstirea Tismana și o a treia pe sub munții Retezat, Bucegi, Ceahlău și Satu Mare. Tunelul respectiv era în pantă, avea cam 10 metri lățime și 15 metri înălțime, cu boltări, iar în el gravitația s-a anulat parțial, astfel că deplasarea în interior se făcea în salturi. Am bănuit că aceste tuneluri aparțin unei rețele construite de civilizația hiperboreană, cu drumuri interioare care se parcurg pe principiul antigravitației, unde un corp de 100 de kilograme ajunge să cântărească doar a 6-a parte. Sălile interioare erau luminate cu aplice cu fosfor din loc în loc, afirma la vremea respectivă Constantin Bursuc. Existența acestor tuneluri, dincolo de declarațiile profesorului, nu a fost dovedită. O altă mărturie vizează existența unui tunel foarte aproape de DN71 care leagă Sinaia de București. După descoperirea acestuia în 1941, trupele naziste de ocupație ar fi trimis în zonă mii de oameni care să-l facă viabil pentru transportul de petrol, însă lucrările au fost abandonate brusc dintr-un motiv rămas necunoscut. În 1985, intrarea în tunel ar fi fost închisă complet de autoritățile comuniste prin detonare. Un alt tunel, la care existență nu a fost confirmată, ar fi legat castelul din Hunedoara de cetatea Deve, aflată la aproape 20 de kilometri distanță. Construit de prizonierii turci, acesta ar fi fost folosit pentru deplasarea armatelor care apărau castelul și cetatea. Tuneluri mai mici, în principal de refugiu, dovedite însă arheologic, au fost găsite în București, Brașov, Iași, Constanța și Sibiu. Dincolo de acestea, existența tunelurilor megalitice dacice nu a fost niciodată confirmată în ciuda teoriilor fantasmagorice care au legat aceste megastructuri de piramidele din Egipt și de civilizații extraterestre. Vezi vestitul mit al puncții de trecere către o altă dimensiune care s-ar afla în munții Bucegi și care ar fi fost cunoscute de vechii preoți al lui Zamolxe. Designerul Rostislav Prokop a construit prototipul unei Daci cu adevărat ieșită din comun. Dacia Speeder se dorește a fi un cupe sport cu o linie modernă și dotări de ultimă generație. Ar fi o mașină la fel de ieftină ca Loganul.
Studiul de design a fost prezentat pe site-ul cehilor de la Garaz într-o serie de imagini din toate unghiurile posibile. Prototipul Dacia Spider pleacă de la popularul model Sandero, iar designul părții frontale urmează noul limbaj de design al mărcii, astfel că vedem noul logo Dacia și farurile LED caracteristice. Ce aduce nou acest concept este în primul rând forma aerodinamică, evidentă mai ales când privești prototipul de pe laterală. Ca orice cupe sport care se respectă, Dacia Spider are două uși, geamuri ample pe față și un plafon coborât în spate pentru aerodinamică îmbunătățită. Se remarcă mânerile încastrate în caroserie și semnalizatoarele din direcție în aripi, într-un exercițiu de design fluent și atrăgător. Prototipul include un pachet de roți din aliaj ușor cu frâne pe disc în față și în spate și un șasiu cu amortizoare modificate puțin coborât pe spate. Spatele mașinii include un spoiler simplu, elegant, cu blocuri optice cu LED și emblema Spider alături de nou logo Dacia. Interesant este și sistemul de evacuare dirijat prin centru cu o țeavă de eșapament decorativă la capăt. Designul Rodislav Prokop s-a gândit inclusiv la varianta ca acest prototip să fie vândut în mai multe versiuni, din care cea mai ieftină, apropiată de prețul Loganului obișnuit, să nu includă barele de protecție, mânerile sau capacele oglinzilor nevopsite. Pe modelul entry-level am avea roți de oțel și posibilitatea de dotare a mașinii cu instalație GPL. Ar avea succes o astfel de mașină pe piața românească? V-ați cumpăra un astfel de model? Credem că Dacia are nevoie de o asemenea mașină. Să nu uităm că în trecut, pe vremea comuniștilor, Dacia a vândut un model sport care s-a bucurat de un succes remarcabil. Deci românii sunt amatori de mașini sport. În timp ce Basmul Frumoasa și Bestia are un final fericit, povestea tragică adevărată pe care s-a bazat nu a avut cu siguranță un happy end. Publicată în Franța sub titlul La Belle et la Bête, se pare că povestea pentru copii din 1740 a fost parțial inspirată de viața sfâșietoare a unui așa numit om sălbatic, cunoscut sub numele de Petrus Gonsalvus, și de căsătoria acestuia cu o tânără frumoasă pe nume Catherine. Născut în Tenerife în 1537 și ajuns la curtea regelui Henric al II al Franței în 1547, Pedro González suferea de o afecțiune necunoscută, cunoscută în prezent sub numele de hipertricoză sau sindromul vârcolacului, care îi făcea ca fața și corpul să fie acoperite de păr în exces. Până în prezent au fost documentate mai puțin de 50 de cazuri, multe dintre ele fiind atracții de circ. La curtea lui Henric, Pedro era văzut ca o curiozitate exotică, la fel ca piticii, giganții și bufonii. Cu toate acestea, recunoscându-i intelectul, regele Henric a decis să-l numească pe Petrus Gonsalvus și să-i ofere o educație. În timp a învățat 3 limbi străine, precum și amănuntele etichetei de la curte. Deși există puține dovezi de arhivă despre viața sa, în 2021, revista de Historia Canaria a dezvăluit că documente descoperite recent au arătat că Petrus Gonsalvus a reușit de fapt să se integreze în viața curții. La împlinirea vârstei de 20 de ani, el devenise chelner la masa regală, apoi a continuat să studieze dreptul, a fost povestitor pentru tânărul Carol al IX-lea, iar în 1582 preda chiar și dreptul la Universitatea Sorbona. Cu toate acestea, mai multe relatări afirmă că după moartea lui Henric, necruțătoarea sa soție Caterina de Medici a decis să facă un experiment pentru a descoperi ce fel de copii va produce bărbatul sălbatic. În 1570, Petru s-a căsătorit cu Catherine Raffelin, frumoasa fiica unui negustor francez. Înainte de nuntă, regina regentă nu a reușit să o avertizeze cu privire la apariția viitorului ei soț. Ne putem doar imagina reacția ei. Cu toate acestea, în timpul lungilor căsnicii, 4 dintre cei 7 copii ai lor s-au născut cu hipertricoză. Spre deosebire de finalul de bazmă al filmului Disney, Pedro a continuat să fie văzut ca o ciudățenie rară. După ce s-a distins la curtea franceză, Pedro și familia sa au fost trimiși în străinătate pentru ca regalitatea Europei să se poată uita la ei. The González Sisters and Their Worlds descrie modul în care copiii González au fost dăruiți altor nobili și tratați ca animale de companie la curte. Cuplul și-a sfârșit zilele în Italia. Potrivit documentarului The Real Beauty and the Beast de la Smithsonian Channel, faptul că nu există nicio înregistrare a morții lui Pedro s-ar putea datora faptului că în mod tragic acesta nu era considerat pe deplin uman și prin urmare nu se potrivea unei înmormântări creștine.